Îmi cer scuze, dar am vrut să știu Mercedes-ul acela, cum v-ați... E a meu, da. Dar cum? Și știi toată lumea, dar mi-a luat... 10.000 de lei a costat? Dar treaba mea cât a costat, ce ai? Păi l-ați declarat cu 10.000 de lei. Da, 10.000 de lei. Dar spuneți să-și mie unde e așa Mercedes-ul. Nu-i treaba ta. Păi și lucrează, nu-mi plac. Iese că din două salarii de judecător v-ați luat un Mercedes de clasa lux, vechi de 4 ani de zile. Nu ești nimeni să ne cauți ni veniturile mele. De ce nu? Asta e tot. De ce nu? Ba chiar mă interesează cum sunteți așa de șmecheri, vă duce capul să duceți în eroare o țară întreagă. Capul să duce în eroare? De tine și de... O duceți în eroare și socotiți de proști o țară întreagă. Ați cumpărat un Mercedes, 10.000 de lei, n-ați încurcat cu 10.000 de euro? Nu. Judecătorul galben, tot același Mercedes, tot aceeași proveniență, tot în același timp, el a plătit 10.000 de euro. Dumneavoastră 10.000 de lei. Ați amăjit cine e eu. Da, da. Sunteți cei mei discurcăreață, șmecheră. Chiar spuneți și mie, unde ați găsit așa Mercedes? Domnul Pașcu. Bine, succes în continuare. Mersi, de nu este Mercedes-ul? Aici. Ia câte-l. Da, ia uite-l frumosul. Ia uite, cu 10.000 de lei. Da. Și încă numere personalizate. Lilia lui Pașcu. Chiar unde ați găsit așa Mercedes cu 10.000 de lei? Doamnă, spuneți-mi și mie. ...contravenționare Băucii Moldova și se încetează procesul contravențional în cauza dată.